Maricica! Maricico! Păi, n-auzi! Maricica! Ce strige ca un descrierat? Vină și ascultă ce poezie știe Păgubosul. Ia zi, Păgubosule, poezia. Casa tinsori cu plată. Iar casa mor e și mai lată. Casa trăiești și cheltuiești. Casa polești cu ce plătești. Cum stăm acum? E groasă, glumă. Nu poți să mori. Nici să te înțori, nici să polești, nici să trăiești. Ce l-a învățat, măi, tu? Ei, eu. Mă, ăsta din Italia l-a învățat. Vezi că întârzi la autogară. Mergi și-l ia pe socru mai repede să nu înghețe de frig pe acolo. Eu sunt cel mai bun șofer, una, două ajung. Și îmbrac de că e frig afară să nu-ți îngheți prostiile în cap. Mai tacă-ți gura, femeie. Hai, păgubosule, cu mașina să vezi ce repede conduc. Răchetule, poți să prep ceva? Ia uimește-mă, păgubosule. Dacă mama ta ar fi făcuță, iar tatăl tău taur, atunci tu ce ai fi? Măi, chiștocule, dar dacă tatăl tău ar fi golan și maică ta bețivă, atunci fiul lor ce ar fi? Ar fi șofer. Te-ai orientat, păgubosule. Ia uite că am ajuns. Mai rar șofer ca mine. Poftim, poftim! Bine ai venit, taticule! Mă duc să pregătesc masa. Urechetule, noi oamenii pe unde le tragem? Ce întrebare e asta, măi, limbricule? Din Adam și Eva ne tragem. Dar mama zice că te maimuță. Ăla-i neamul lui măta. Tati Mareșica, tati Mareșica. Ce-ai pățit, mititelule? Urechea să zicea că neamul lui mama se trage din maimuță. Așa-i? Nu știu exact, dar neamul lui Urecheatu sigur e din maimuță. Uite-te și tu la ei. Mișinosul.